Iosif. A început prima repriză a celei de-a doua semifinale. Pavel Doroftei, șort negru împotriva ungurului Balint Molnar. Cred că va fi unul dintre cele mai tehnice și mai echilibrate întâlniri de până acum. A încercat o lovitură înaltă de picior. Moldoveanul a dus repede lupta la sol. Sportivul din Ungaria, care are o poziție de ușoară superioritate, reușește să se întoarcă, dar cât pe ce să-și lașe brațul acolo moldoveanul. Da, se cunoaște din start că sunt doi sportivi care știu acest stil. Acum ungurul este într-o gardă la sol, moldoveanul deasupra va încerca o tehnică pe genunchi. Și deja s-a terminat meciul. Iată ce înseamnă să speculezi o accidentare. A văzut că are o ușoară accidentare, o genunchieră pe piciorul stâng. A forțat acolo și cel de-al doilea finalist este Pavel Doroftei.